Tișa, azi tu mănânci caracicada, mă. E că, uite, să-i seama cu stomacul. La caracica mâncăm azi. Să-i seama, azi la caracica mâncăm. Ieri am mâncat săsiscă cu cârnați de asă caracica. Să-i seama, să-i seama. Să-i seama să... Tableci n-am pentru stomac. E ca azi la caracica. Cred că să-ți placă. E seama, e seama, e seama. Șolăniel, tot. Ia ca așa. Vezi? Ia ca așa. Vezi? Numai cărniți, sasici și caracica. E seama, chicat, fermătură, chicat. E bun, e bun. Caracicaua ăla, ei o apă să-ți dau pe urmă. Hai. Молодец, молодец. Seama să nu rămâne nici o fermătură de cărniță. E ca așa, la odihnă. Și ușor, o tac, la soare, te usuși. Și period, ștelchile. Ștelchile, tăt și spălat. Tăt, eu în caz nu te primesc. Așa. Măi, tăt. Doamne ferește și cucioarele, Doamne ferește și cucioarele nespălate. Strașnic. Tăt, așa, tăt. Ferească Dumnezeu. Tăt, așa, o. Ia ca așa. Măi. Все, șampun să aduc. Cioarele. Ui. Ei, hai, capul pe urmă să speli. De cioarele, hai. Așa, lăbuțele, tăt. Ia ca așa. Măi. Tăt, așa. Tăt, și curățel, că eu în casă nu te primesc să mă împuști. Tăt. Hai. Dă-i bătaie. Așa. Dar ce are cel din urmă? Ia-mi vezi tu. Lasă chinarea, tu, pe urmă.